Bun găsit frumoși mei Taur, ce faceți dragilor? M-am întors cu drag și spor, cu energie, ca să începem etalările pentru luna septembrie. După cum puteți vedea, avem un alt context, mi-am dorit să reușesc să fac într-un fel, să puteți vedea și cărțile, am reușit să fac cât de cât loc, să aveți posibilitatea să vedeți și o parte din cărți, nu o să le vedeți în totalitate, însă cel puțin le vedeți așezate pe poziție și modul în care eu le iau și le citesc și vi le arăt, bineînțeles. Bun, sper că ați avut parte de o vacanță plăcută. În cazul în care vedeți că se vede, cum se spune, se mișcă această mandală sau se aude gălăgie de pe stradă, am geamul deschis pentru că la noi în sfârșit a început să bată vântul și să putem respira și noi și îmi face mare plăcere să stau cu geamul deschis să-mi intre aer curat de afară. Și dacă se mișcă mandala din spatele meu, nu vă speriați, nu avem fantome în această casă, este ventilatorul care își face treaba. Bun, începem. Luna septembrie, etalarea generală pentru luna septembrie, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Taur. Vom așeza, bineînțeles, cărțile pe poziție și vom scoate două cărți în plus care să reprezinte provocarea aici și surpriza aici și concluzia acestei etalări. Energia ta, rege de bâte. Ok, o energie interesantă pentru un Taur, aș spune, energie focoasă, o energie de curaj, o energie de un cert egoism, de ce nu, de un soi de strălucire. Unii dintre voi probabil că vă veți arăta, să spunem așa, mult mai încrezători, veți impune, de ce nu, anumite, nu știu, vă impuneți prin energia voastră, nu aș spune că este vorba despre o impunere așa, mă impun eu în fața celuilalt pentru că vreau să fiu arogant. Nu simt asta, în principiu. Vom vedea ce vor să ne spună cărțile. Hai să vedem situația. 6 de cupe, ceva din trecut. În luna septembrie, Taurul probabil că va mai avea, hai să spunem, de rezolvat anumite lucruri sau poate o situație de nostalgie, vei cădea cumva în butoiul cu melancolie, să sperăm că nu. Hai să vedem. Spânzuratul, foarte interesant. Vei evalua trecutul și moartea, wow! Unii dintre voi poate că aveți nevoie să lăsați cumva ca și cum ce a fost, nu mai contează. Trebuie să încep un ciclu nou. Moartea este cartea îngropării într-un fel sau altul, cartea morții, da? Moartea reprezintă moarte, nu moarte fizică, ci moarte metaforică, să spunem. Îngropi o perioadă, îngropi niște amintiri. E nevoie de un soi de renaștere, de purificare a unora dintre voi. Poate luna septembrie încep să cazi și tu, da, pentru că spânzuratul vine cu energia de iluminare în care să-ți arate că nu mai merită să stai, să zici ce bine era nu știu când sau ce bine era cu nu știu cine, ci pur și simplu mă trezesc și văd că nu-mi face bine să mai trăiesc în trecut, să mă mai alimentez cu amintiri, da? Ci trebuie să conștientizez că până la urmă și la coadă spânzuratul asta încearcă să facă, să ne facă, să ne trezim, să conștientizăm că nu mai are sens să stăm prinși în acel trecut, ci trebuie să avansăm, trebuie să... Există un soi de, eu simt, metamorfoză aici pentru unii dintre voi care aveți nevoie să renașteți, să începeți o viață nouă, dragii mei. Și de aia spun că simt că e momentul, luna septembrie, ca mulți dintre Tauri să înceapă să își îngroape acel trecut de care să zică, ok, ce a fost, nu mai contează, de acum înainte trebuie să fie altfel. Da? Indiferent despre ce vorbim, că vorbim despre o relație, că vorbim despre tu
nu știu, comportament de-al tău pe care l-aveai în trecut aici, te iluminezi, îți dai seama și zici, ok, nu mai pot să mă comport la fel, trebuie să fac o schimbare. Foarte interesant aici. De-aia spun că energia ta nu am simțit-o să fie o energie de egoism, este o energie de, în sfârșit am curaj. Curaj să acționez, într-adevăr să fiu egoist, să mă gândesc la mine, dar nu din punct de vedere negativ, ca să ne înțelegem, da? Curaj, mult curaj. Hai să vedem, în mintea ta, forța, foarte multă. Vine să spun că Taurul va fi foarte centrat și va fi foarte puternic din toate punctele de vedere. Va ști să se autocontroleze, va ști să creadă în el. Wow! 6 de monede și asul de spade, dragii mei. Eu aș spune că voi o faceți într-un mod foarte, foarte... Veți face acest proces de metamorfoză sau de transformare, numește-l cum vrei tu, cu moartea, într-un mod foarte conștient și într-un mod foarte corect. E ca și cum eu pot să fac asta și o voi face. Eu pot să mă schimb și o voi face. Eu pot să fiu corect față de mine, față de cum a fost viața mea până acum, trecutul, da, din trecut și până acum, și știu că pot să încep o viață nouă, da, un nou ciclu, bazându-mă pe ceea ce am învățat, pentru că, atenție, când vorbim despre un ciclu încheiat, nu doar moartea ne arată un ciclu care trebuie încheiat, ci și alte cărți în tarot. Ideea este că atunci când învățăm, când închidem un ciclu, e vorba despre o lecție pe care am învățat-o, o lecție care a durut, a usturat. Moartea nu este o energie ușoară, atenție, da? Și aici, când pornim un nou ciclu în viața noastră, din punct de vedere conștient, știm că nu mai poate fi vorba despre despre a repeta anumite comportamente. Pentru că ai învățat să te autocontrolezi, ai învățat ce înseamnă, cum se spune, că mie iese numai echitabilitate, ce înseamnă reciprocitatea, ai învățat ce înseamnă sinceritatea și trebuie să fii corect neapărat față de tine în primul rând și apoi față de restul lumii, da. Foarte curate energiile voastre în luna septembrie. Curate și conștiente, vine să spun. Gândurile tale sunt curate, sunt conștiente, sunt clare, sunt pe echilibrare, sunt pe construcție, sunt pe reconstrucție, renaștere. Că e vorba despre propria persoană sau că e vorba despre o relație, nu are importanță, pentru fiecare dintre voi e diferit. În subconștient, Marea Preoteasă, wow, dragii mei Taur, dar voi în ultima perioadă cât am lipsit eu, ce ați făcut? Ia ziceți. Îmi lasă impresia că ai, hai să spunem așa, ai acceptat multe lucruri pe care le ascundeai la tine. Marea Preoteasă este energia, hai să spunem, a înțelepciunii, este energia maturității, este energia învățării. Marea Preoteasă are cartea pe masă, da? Să nu uităm. Întotdeauna Marea Preoteasă apare în tarot ca fiind figura unui înțelept. Are mult mai multe înțelesuri, bineînțeles, și are și partea negativă și partea pozitivă, însă aici vorbim despre partea ta subconștientă sau mintea ta subconștientă sau în subconștientul tău, tu ai știut întotdeauna cu ce te luptai sau ai știut ce zace în tine, dacă vrei. De ce spun asta? Pentru că Marea Preoteasă este și cartea
care ne arată secretele. Sau ne arată deținerea unui secret. Vorbind despre mintea subconștientă, vorbim despre faptul că tu ai știut sau țineai în secret faptul că poate foarte mult timp ai fost o persoană slabă nu de kilograme mă refer, ci din punct de vedere emoțional. Ai încercat să pari puternic, probabil. La suprafață păreai puternic, însă pe interior erai, hai să spunem, atenție să nu o mai faci, pentru că e posibil unii dintre voi încă să aveți această, da, din punct de vedere, nu știu, în exterior vă arătați ca și cum, nu, eu sunt o persoană puternică, eu m-am refăcut, am depășit toate obstacolele din trecut, am îngropat trecutul, da, să fiți așa cumva foarte, hai să zicem, nu știu dacă lăudăroși, dar încrezători, da? Ca și cum încercați să convingeți pe altcineva că voi sunteți puternici și așa mai departe, însă în subconștient, în secret, unii dintre voi încă să fiți extrem de slabi, extrem de vulnerabili, asta era cuvântul, vulnerabil, și să vă mai agățați încă de ceva, de cineva din trecutul vostru. Atenție! Intuiția ta îți spune, nu îți folosește la nimic să te mai agăți de trecutul ăla, adică tu știi. Eu de-aia la început am simțit să te întreb, să vă întreb, ce ați făcut cât am lipsit eu 2 săptămâni? Aici vedem o certă maturitate, înțelepciune în unii dintre voi. Vedem faptul că ați acceptat, poate, sau ați învățat lecțiile dureroase din trecut. Lecții care poate v-au făcut într-un fel sau altul sau vă vor face să vă iluminați, să vă deschideți ochii și să vă dați seama că poate nici comportamentul vostru nu a fost unul ok. Da? La ce mă refer? Poate unii dintre voi ați fost persoane posesive, persoane foarte, nu știu, care s-au lăsat înjosite, slabe de caracter poate să fie, da, poate unii dintre voi ați fost foarte controlatori, poate fi și asta, ați făcut și voi la rândul vostru să sufere cu persoanele din jurul vostru pentru că ați fost prea controlatori și prea posesivi și geloși, credeați că vă aparțin acele persoane și asta a făcut foarte mult rău. Deci aici e vorba despre ok. Ce-ar fi să evaluezi și să vezi, de fapt, ce și din felul tău de a fi trebuie schimbat, ce trebuie modificat sau transformat. Tot ce am spus până acum este foarte pozitiv. Ideea este că în subconștient, eu cred că tu știi foarte bine ce năravuri ai, însă ți este foarte greu să le recunoști. Dacă ai ajuns la sclipirea sau vei ajunge luna septembrie, la iluminare, la sclipire, să zici ok, acum accept năravurile pe care le am și eu, accept și o parte asta urâtă, negativă sau cum vrei tu să o numești și fac ceva. Trebuie să învăț, da? Pentru că aici e vorba despre click, să face click-ul și se trezește taurul și zice trebuie să învăț, să nu mai fiu o persoană care să mă las umilită sau să nu mai fiu persoana care să fiu plângăcioasă sau să nu mai fiu persoana care, nu știu, să fiu foarte, tot timpul trist, să zic aoleu, să nu mai fiu persoana geloasă, posesivă, controlatoare care eram înainte. Trebuie să învăț toate lucrurile astea, adică e ca și cum tu știi la nivel subconștient ce trebuie să schimbi la propria persoană. Da. De-aia spun că este pozitiv ceea ce văd, doar depinde de fiecare dintre voi dacă
puteți vedea contextul vieții voastre sau contextul trecutului care apare aici, da? Să vedeți, nu doar să-l îngropați și să ziceți, gata, mă spăl pe mâini, nu mai vreau să mi-aduc aminte de nimic din trecutul meu, ci mă intru în profunzime să văd și care a fost comportamentul meu. Pentru că aici eu văd și știu că pot și știu că e vorba despre reciprocitate și știu că e vorba despre corectitudine și știu că e vorba despre a repara și știu că e vorba despre a începe din nou cu dreptul, cum ar veni, da? Dragii mei, acum ce să zic, dacă nu înțelegeți ceva, îmi scrieți în comentarii, da? Imposibil să nu înțelegeți. În trecut, o altă iluminare, avem judecata. Eu cred că sună goarna de mult la voi și poate abia acum în luna septembrie unii dintre voi sunteți mult mai atenți la mesajele care vin către voi. Uși. Avem împărăteasa. Și forța din nou. Aici putem să vorbim despre unii dintre voi, poate că într-adevăr pentru unii dintre voi o femeie a fost cea care s-a tot, în ultimile 3 luni cel puțin, o femeie a tot încercat să vă trezească. Poate vi s-au spus multe lucruri, vi s-au spus multe adevăruri care aici ți-a deranjat ego-ul într-un fel sau altul. Însă abia acum începi să faci, da? Abia acum începi să evaluezi și să zici, băi, stai puțin că mie mi s-a spus de cine știe cât timp și cine știe de câte ori mi s-a spus același lucru și până acum nu am văzut. Până acum nu am văzut nici eu. Nici comportamentul meu, nu am văzut nici eu faptul că poate nu era, nici comportamentul meu nu era corect, poate nici eu nu eram dispus să repar, nici eu nu eram dispus să, nu știu, să rezolv. Dar văd implicația unei persoane. Aici apare în energia împărătesei, poate fi vorba despre o femeie sau poate fi pur și simplu vorba despre mesaje pe care au ajuns la tine prin, nu știu, nu contează prin ce canal, să zicem așa, însă toate acele mesaje te-au făcut ți-au făcut clicuri după clicuri și au lovit probabil sub centură unele dintre ele. Însă, în același timp, ți-au arătat și ți-a arătat că nu doar ego-ul trebuie să fie, hai să spunem, băgat în seamă, dacă vrei, ci întreaga ta persoană, personalitate. Pentru că aici avem energia ta, da? Ți-a arătat și frumosul și urâtul în tine, îmi vine să spun acele mesaje. Foarte interesant cum vin mesajele la voi. Wow! Hai să vedem în viitor. 3 de bâte. 3 de bâte este cartea viitorului, vizionarului, celui care, hai să spunem așa, vizualizează un alt viitor, o altă cale. Eremitul și regina de monede. Ok, de aici în 3 luni de zile aș putea să spun că unii dintre voi, hai să spunem că veți face introspecție. Introspecția cu eremitul este vorba despre introspecție interioară, da? Întotdeauna e vorba despre noi. Introspecția gen
ce fel de persoană sau de personalitate vreau să fiu de acum înainte. Pentru că aici avem imaginea, atenție, avem imaginea reginei de monede. Regina de monede știm că vorbim despre persoane independente din toate punctele de vedere, vorbim despre persoane generoase, vorbim despre mama răniților din punct de vedere negativ, de lăsătoare. Ce fel de persoană vrei să fii? Este probabil că unii dintre voi e cazul ca de acum în 3 luni de zile să începeți acea introspecție de autocunoaștere. Cine vreau să fiu și să munca, bineînțeles, personală care să te ajute să te descoperi și să dar să pornești de la întrebarea cine vreau să fiu pe viitor. Ce fel de persoană vreau să fiu pe viitor? Vreau să fiu o persoană, aici în comoditate, să nu uităm, o persoană singuratică, o persoană care să se laude că e independentă pe picioarele ei, o persoană izolată sau, mă rog, nu știu, ascetică. Vreau să fiu singură toată viața mea? Întreabă-te, pentru că aici e vorba despre tu ai nevoie să schimbi modul în care probabil ai văzut viața până acum, modul în care te-ai comportat până acum, ai nevoie să faci o mare transformare în legătură cu tine, cu viața ta. Cine ai fost în trecut nu mai poți să fii de acum înainte. Și aici e cazul doar să începi să vizualizezi un alt gen de persoană, însă ce fel de persoană? Pentru că unii dintre noi avem viziuni diferite. Bine, fiecare dintre noi avem viziunea noastră, da? Însă aici e vorba despre ce fel de viziune vrei să ai, ce vrei să manifesti în viitor, ce tip de comportament vrei să păstrezi și ce nu vrei să mai păstrezi în viața ta. Pentru că aici avem două energii, hai să le spunem, destul de asemănătoare. Aș spune, din punctul meu de vedere, da? Pentru că eremitul, pentru mine, pe lângă faptul că el, într-adevăr, pe pozitiv, ne vorbește despre maturitate, regina de monede, și ea ne vorbește despre maturitate pe pozitiv, independență, maturitate, realism, susținere, generozitate, nu știu, ghid pentru alții și așa mai departe. Această combinație pe pozitiv înseamnă aceste lucruri. Însă pe negativ vorbim despre comoditate, încăpățânare și să fac ceea ce am făcut până acum, nu neapărat involuție, ci bătut pasul pe loc. Nu vorbim de evoluție, ceea ce cere moartea, ci vorbim despre a bate pasul pe loc, pentru că merg ca un cal. Eu mereu spun că eremitul pentru mine pe partea negativă este ca un cal care are urechile alea de nu vede stânga-dreapta, știe doar un singur drum. Ce fel de persoană vrei să fii sau ce fel de viitor vrei să ai? Pentru că aici vorbim despre independență și singurătate. Unii dintre voi puteți foarte bine să alegeți să rămâneți singuri și să, nu știu, să deveniți ascetici. Vă duceți la mănăstire sau în vârf de munte și, între ghilimele, da? Ține de tine. Tu trebuie să evaluezi, tu trebuie să vezi dacă tu ceea ce îți dorești este să te transformi, dacă tu ceea ce îți dorești este ca viața ta să se schimbe, nu ai cum. Nu au ce să caute energiile astea aici, pe negativ mă refer, da? Tot ceea ce tu ai la nivel conștient, pentru că acum vezi, acum ai înțeles, acum știi să te controlezi, știi să-ți controlezi ego-ul, folosește în favoarea ta tot ceea ce acum vezi. Știi ce înseamnă reciprocitatea? Dacă nu știi, caută, învață despre, da? Sunt multe contexte sau multe aspecte a acestei etalări care ne vorbesc, da, contextele ne vorbesc despre faptul că unii dintre voi aveți nevoie să îngropați trecutul, însă cel mai mult aveți nevoie, da, să
vă treziți și ca și cum ați fi un nou născut, să o luați puri de la capăt, da? Să vă purificați de tot ce ați făcut în trecut, de tot ce ați trăit în trecut și să începeți să porniți un nou ciclu în adevăr, în corectitudine, în reciprocitate, să căutați doar echilibrul. Foarte tare. Provocarea. 9 de spade. Ești provocat să nu te mai întrebi de ce. De foarte multe ori 9 de spade ne poate vorbi despre întrebarea asta. De ce a trebuit să mi se întâmple mie? De ce a trebuit să fie așa? Da, de ce eu nu pot să, nu știu, X, Y, puncte. De ce nu pot să găsesc, nu știu, vă dau un exemplu tâmpit în iubire. De ce nu pot să găsesc persoana potrivită pentru mine? E bine, pentru că ai avut un mare conflict intern până acum. Ori ai fost o persoană foarte posesivă și făceai foarte mult rău, ori erai o persoană comodă care toată ziua stătea în canapea și se plângea și vorbea cu toată lumea la telefon sau nu știu, când ieșai într-un context social, te plângeai. Ce rău îți merge ție, că nu ai aia, că nu ai de alaltă. Aici vorba despre ești provocat să nu mai faci din țânțar armăsari, ești provocat să nu te mai întrebi de ce, ești provocat să ieși din coșmar, da? Nici să stai să-ți mai bați capul că nu o să fie sau dacă o să fie, pentru că 9 de spade are multe înțelesuri, la fel ca oricare altă carte. Hai să vedem cu ce vine și, ok, au sărit 3 cărți, hai să le luăm. Ia uite, luna, 8 de spade și 6 de cupe din nou. Deci, aici e ca și cum, domne, dragă Taur, ești provocat sau vei fi provocat în luna septembrie să începi să vezi unde și de ce, întreabă-te tu pe tine, de ce faci din țânțar armăsar, de ce ești propria victimă, tu e ca și cum tu singur alegi sau ai ales până acum, da? Ai ales să te învârți într-un cerc, într-o buclă a trecutului, a tragediilor, a răului, a urâtului, a traumelor, habar n-am, nu mai știu ce să mai zic în alte adjective, da? Deci, bucla, 8 de spade, 9 de spade, 6 de cupe, luna, fricile, neîncrederea, caută răspunsuri acolo, ești provocat, aici ești provocat să ieși din bucla mentală care vede doar tragedii, rău, nu o să fie, nu o să pot, nu o să am, nu o să fiu fericit, nu o să. Da? Deci aici e vorba despre ori te trezești, altceva nu ai de făcut. Nu poți să mai continui pe aceeași cale, trebuie să schimbi viziunea, trebuie să vezi, wow, acum vine, trebuie să vezi întregul tablou al vieții tale. Cum a fost trecutul tău, de ce ai suferit, de ce ai făcut să sufere alte persoane la rândul tău. Toate acele de-ceuri ești provocat să le iei la bani mărunți și profund, îmi vine să spun. Din trecutul îndepărtat, atenție, aici nu vorbim de acum 1 an, 2 ani ce ți s-a întâmplat. Nu, poate că din copilărie. Ce-ar fi să începi să evaluezi tot trecutul ăla care să te ajute să ajungi la concluzia că ok, am învățat multe de-a lungul vieții, din copilărie până acum la vârsta adultă am învățat multe. De ce să mai stau, da? Ești provocat să te întrebi de ce mai stau sau de ce aleg eu să mai stau să fac din țânțar armăsar sau din viața asta să fac o tragedie. Ce-ar fi să văd întregul context de când lumea și pământul în viața mea, de când m-am născut și până acum, ca să mă eliberez, să ies din acest coșmar, da? De vai și
Foarte, foarte, foarte interesant la voi aici, wow! Să nu uităm, am spus și la Berbec, să nu uităm că în luna septembrie avem o eclipsă, dragii mei, pe 7 septembrie mai exact, așa că energiile vor fi foarte intense. Vom vedea, voi face material pentru astrologie, astrologia lunii și vom vedea ce spun astrele. Surpriza, 3 de cupe. Treiul de cupe este cartea sărbătoririi în principiu, este cartea prieteniei. Hai să vedem cu ce vine acest 3 de cupe ca surpriză, mă refer, da? Ia uite, 10 de cupe, foarte tare. Și 2 de bâte. Eu aș spune că surpriza, nu știu dacă neapărat este vorba despre, poate fi, surpriza poate fi sărbătorirea unor atingerea, da, culegerea unor roade, da, de aia se spune că e o recoltă aici cu 3 de cupe, sărbătorirea unor momente frumoase, fericite sau unor planuri pe care le-ai avut în legătură cu, nu știu, familia ta sau cineva din familia ta, își atinge un, nu știu, un obiectiv și aici este mare bucurie, veselie și așa mai departe. Poate fi asta, da. Poate fi vorba și despre o casă, poate unii dintre voi aveți de mult planuri să vă, nu aș spune neapărat dacă sunteți în străinătate să vă întoarceți acasă sau să, dacă vreți să plecați în țară, din țară, nu neapărat, poate să fie am avut de mult planul să-mi cumpăr o casă și să uite acum în luna septembrie reușesc în sfârșit, da? Și uite, mă duc cu băieții la o bere, dau de băut că am reușit să-mi cumpăr o casă. Poate fi și asta, da? Doamne ajută! Concluzia. 2 de monede. Ok. 2 de monede, cartea cântăririi, a evaluării, a, nu știu. Ok, alte 3 cărți aici. Foarte interesant. Concluzia este că probabil mulți dintre voi veți mai continua să mai puneți pe balanța asta așa, da? Pe talerele astea, să vedeți încotro se îndreaptă talerul. Este echilibrat sau nu? Există posibilitatea ca unii dintre voi să trebuiască să alegeți dacă vreți să mai continuați așa sau dacă alegeți altceva. Mai departe, 8 de bâte, as de monede și 5 de monede. Dacă unii dintre voi veți ajunge în punctul în care mai aveți nevoie de timp, pentru că și spânzuratul ne poate vorbi despre o pauză, da? În care să zic, ok, mi-au, eu ca taur, de exemplu, mi-au timp de gândire, de evaluare a trecutului, să văd ce schimbări pot să fac în viața mea, indiferent pe ce plan. Dacă mai ai nevoie de timp, da, concluzia este ia-ți timpul necesar. Tu mai cântărește, mai evoluează, nu e niciun fel de problemă. Vorbește cu cine ai tu nevoie să vorbești, mai, nu știu, vorbește sau comunică din punct de vedere constructiv, nu din frică. Dacă ai ceva de spus, dacă ai ceva de comunicat, dacă ai nevoie să faci terapie, de ce nu? Este pentru binele tău să-ți, hai să spunem așa, să-ți, nu știu dacă neapărat să scapi de frici, pentru că frica are și ea rolul ei în viața noastră. Să nu te mai lași, să înveți să nu te mai înjosești, îmi vine să spun. Da? Pentru că 5 de monede este cartea celui care nu se valorează. De-aia se spune că e cartea fricilor. Nu dau 2 bani pe mine aici, domne. Ok, ia, pune una și caută persoane cu care să vorbești și care să te facă să vezi că de fapt tu valorezi. Da?
Nu, de ce să ai dubii? 2 de monede poate fi cartea dezechilibrului, am dubii. Nu mă văd, domne, pe mine așa să fiu prea bun la ceva. Nu, de ce să faci asta? Concluzia este, ia timpul necesar să te descoperi. Ok, că găsești lucruri care nu-ți plac în tine. Ei, na, și eu am găsit și asta este, trebuie să facem o muncă cu noi înșine, da? Toți avem, dragii mei, bube în cap. Nu mai contează. Ideea este să reușești să îți depășești fricile ca să începi să devii mai comunicativ. Poate o problemă de comunicare la unii dintre voi. Doiul de monede poate fi și cartea contractelor, a pacturilor, da? Pacturile sau pact, nu știu, pact. Nu știu cum e pluralul de la pacturi. Cred că de la pacturi, pacte n-are cum să fie, că nu sună în românește. În fine, ai de făcut, nu știu, de ajuns la un pact cu cineva sau de a negocia. Nu poți să negociezi din poziție joasă. Dacă ai nevoie să negociezi, tu trebuie să conștientizezi că nu te poți duce cu capul în jos. Trebuie să te duci cu fruntea sus sau cu capul sus, dacă vrei, deschis cu adevărat și deschis cu demonstrație, adică, nu știu, hai să dăm un exemplu, că acum dacă dăm un exemplu de job, toată lumea știe, am de negociat cu șeful, doamne, eu nu pot să mă duc aici cu capul în jos să-i zic, da șeful, dar știi că eu muncesc, eu știi că nu mă valorez, știi că, nu știu, habar n-am. Nu, aici te duci cu capul sus și tu concret îi spui, păi eu fac aia, 7000 de lucruri și la bani, ciuciu, nu se vede, da? Dar aici e vorba de capul sus, nu e vorba de dus cu fițe și figuri, e vorba de, tu știi foarte bine, tu ai, știi să demonstrezi tot ceea ce tu faci. Să vorbești hotărât și corect, concret, realist și așa mai departe. Așa se negociază, nu se negociază cu capul plecat sabia nu-l taie. Nu. Din punctul meu de vedere, voi faceți cum credeți. Însă, dacă e din punct de vedere emoțional, cum te duci tu la persoana iubită, de exemplu, să ajungeți la o înțelegere între voi, când tu te duci deja de pe prag de, nu știu, umil, cum se zice, da? Cu frică. Aoleu, dacă mă părăsește, pentru că eu aș avea aici de spus câteva lucruri corecte, concrete, habar n-am, da? Când tu te duci în atitudinea asta, să vorbești cu persoana iubită, umil și cu frică să nu te abandoneze, mai cântărește puțin, că nu o să aibă loc o negociere. Acolo o să aibă loc probabil o conversație care nu o să ducă nicăieri, pentru că aici 5 de monede nu arată o satisfacție, 5 de monede arată lipsă sau discuția nu duce nicăieri, nu se ajunge la un câștig, ci se ajunge la o pierdere mai repede. De aia concluzia este evaluează ce vrei, ce vezi, dacă mai ai nevoie de timp, ia-ți timp, nu grăbi nimic, nu grăbi conversația, nu grăbi negocierea, nu grăbi, habar n-am ce ai tu nevoie să obții, ce vrei tu să obții. Foarte tare etalarea voastră, dragii mei, nu mai am altceva, țineți cont de ce am spus cu trecutul ăla, pentru că acolo aveți o mare problemă. Și luați-vă timpul necesar ca să puteți să ajungeți la câștiguri aici și să nu aveți lipsuri, da? Și să reușiți să vă depășiți și fricile astea pe care le aveți. E un mare proces pe care Taurul probabil trebuie să-l facă și care probabil trebuie început acum în luna septembrie. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei.
Vă pupăcesc, ne vedem în următorul material.